Stătea pe prispă și trăgea din pipă bunicul meu de 90 de ani. De ani bunicul a făcut risipă, tot așteptându-i pe americani. Când a înțeles că n-o să mai apuce să ceară americanilor tutun, când a înțeles că mult nu o mai duce, a înjurat ceva de rămas bun. A înjurat ceva de rămas bun. Bunicul către rai și-a luat viteză, sătul de așteptare fiindcă, vai, probabil nerugându-se în engleză, a irosit o viață în stand-by. A irosit o viață în stand-by. Dar nu-i nimic că i-a rămas nepotul să vadă cum un vis i s-a împlinit. Dar diferit de vis îmi pare totul acum că americanii au venit. Ei mestecă tutun în uniforme și nu le pasă că bunicul-i mort. Veniră România s-o transforme în fucking propriul aeroport. În fucking propriul aeroport. Bunicul către rai și-a luat viteză, sătul de așteptare fiindcă, vai, probabil nerugându-se în engleză, a irosit o viață în stand-by. A irosit o viață în stand-by. Și-n loc ca să vedem că life is better, bomboana pe colivă ei ne-au pus. Ni l-au subtilizat pe Teo Peter și l-au trimis la moșu acolo sus. Dar n-am nimic cu ei, sunt și de treabă, ca și la noi, la ei justiția. Câteodată o cam ia la dreapta, sau doarme dusă în front în pușca mea, sau doarme dusă în front în pușca mea. Și acolo sus e mulțumit bunicul, e vesel, nu mai este supărat, gustând cu păhăruțul ăla micu pălincă de la Teo Penserat. Pălincă de la Teo Penserat. Și-a înjurat bunicul rămas singur, punând capac la 90 de ani. Părea că vrea să zică, dar nu sigur, ți-ai dracului să fiți de americani. Ți-ai dracului să fiți de americani.